Patronul șantajist nu are de gând să părăsească sediul în care își desfășoară activitatea. Și asta în ciuda faptului că magistrații Curții de Apel au decis încă din octombrie 2011 că el trebuie să plece din imobil. Până pe 13 august, Consiliul Județean, care este proprietarul clădirii din Codrescu 6, n-a putut decât să-și notifice chiriașul să elibereze spațiul. Prima scrisoare trimisă lui Asimionesei s-a întors pentru că destinatarul lipsea de la domiciliu. Au urmat alte notificări, iar în cele din urmă Consiliul Județean a apelat la executorul judecătoresc, imediat ce s-a obținut încuviințarea judecătoriei pentru executarea deciziei de eliberare a spațiului. Consiliul Județean a trimis notificări la sediul firmei, nu s-a răspuns în primă fază, ulterior am trimis o nouă notificare. Fiind aceeași situație, am fost obligat să apelăm la un executor judecătoresc. Prima acțiune a acestuia a avut loc pe data de 13 august, anul curent, și Delta Press, reprezentanții Delta Press au decis, au solicitat un termen mai lung de timp pentru a evacua, a elibera acel spațiu. Patronul Delta Press Investment, care editează ziarul de șantaj Bună Ziua Iași, a cerut să mai fie lăsat în actualul sediu încă 7-8 luni, fără să-i pese că are datorii uriașe la Consiliul Județean. Conducerea instituției afirmă însă că nu va ține cont de această solicitare. Executorul va apela din nou la această firmă, va solicita să elibereze în spațiu în cel mai scurt timp. În caz contrar, este posibil să vină și cu poliția la sediul firmei. Firma are datorii de circa 731.000 de lei. Avem un litigiu cu această firmă și în cel mai scurt timp îi vom recupera. Următorul termen în procesul prin care Consiliul Județean încearcă să-și recupereze banii va avea loc pe 11 octombrie la Judecătoria Iași.